Bine v-am găsit pe tutorialevideo.info. Astăzi o să vedem cum putem trimite altor persoane fișiere de orice dimensiune, gratuit, fără să avem nevoie de un cont, fie prin mail, fie prin intermediul unui link. Practic o să vă prezint o alternativă gratuită la serviciul WeTransfer. După cum știți și voi, WeTransfer a început să aibă anumite limitări pe partea free. Dacă vrem, de exemplu, să trimitem fișiere mai mari de 20 de giga, suntem invitați să folosim serviciul WeTransfer Plus. Ei bine, noi o să folosim o alternativă complet gratuită care ne permite să trimitem fișiere de orice dimensiune. Pentru asta vom deschide browserul și în bara de căutare vom scrie fromsmash.com. Ajungem pe acest site și tot ce trebuie să facem este să luăm cu drag and drop fișierele care urmează să fie trimise și să le aducem aici. Am acest document text, să presupunem că vreau să trimit acest fișier altei persoane, îl încarc aici și în partea stângă îmi apare fișierul. Dacă vrem să adăugăm mai multe fișiere, vom da click aici pe Add More, iar în partea dreaptă, foarte simplu, avem trei metode prin care putem trimite fișierul. Fie prin link, fie prin mail sau utilizând acest serviciu Slack. Dacă dăm click, ajungem pe această pagină și vom da click pe Sign in with Slack. Aici va trebui să vă creați un cont. Dacă vreți să aflați mai multe detalii despre acest serviciu, dați click aici pe Product și citiți mai multe detalii. Eu o să închid și o să mă întorc aici la link. Aici vom introduce un titlu, de exemplu tutoriale video. Mai jos avem posibilitatea să customizăm linkul care urmează să fie trimis. Putem scrie ce dorim. Și aici vom introduce adresa noastră de mail, iar înainte să apăsăm pe Smash, ca să generăm automat linkul în clipboard, putem să setăm un logo sau un background. Când vom trimite linkul persoanei respective, înainte să descarce fișierul, practic chiar când va accesa linkul, va apărea poza sau logo pe care noi îl vom seta de aici. În continuare putem să scriem și un mesaj de acest gen care va apărea când cealaltă persoană va descărca fișierul. O să dau înapoi. Aici avem posibilitatea să modificăm perioada de valabilitate a downloadului pentru fișierul pe care l-am încărcat. Numărul maxim de zile este setat pe 7. Dacă setăm 8, o să vedem că doar 7 zile putem să ținem aceste fișiere pe serverele celor de la Smash. Putem, în schimb, să setăm un număr mai mic de zile, de exemplu 5, și atunci nu va mai apărea acel mesaj. De bază este 7 zile, o să las așa. Aici putem să setăm o parolă pentru linkul respectiv. Putem să dezactivăm preview-ul și avem posibilitatea să dezactivăm notificările de download. Dacă dorim să trimitem prin mail, apăsăm aici, introducem aici mailul persoanei care urmează să primească fișierele, introducem mai jos mailul nostru, numele nostru, un subiect și dacă vrem să scriem un mesaj, după care la fel avem aceste opțiuni. Apăsăm pe Smash și fișierul va fi trimis. Cam așa se folosește acest serviciu, este complet gratuit, nu ne necesită nici un cont, după cum vedeți, și sper să vă fie util. Cam asta a fost pentru acest tutorial, vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă mai aștept și cu alte tutoriale. La revedere!